Depain și sunt alături de prietenul meu Alex și o să vă prezentăm jocul Postal 2, Share the Pain. Acum se face introducerea. Starul principal din acest film este jucat de... nu știu. Găsim. Avem pâine de la Baba Chioară. Satana. Bă, ușor mă, să nu te împiedici de scări. Și acum ne plimbăm ușor. Prin oraș, vedem Ce pizde mai sunt pe afară. Pisici moarte. Câinele meu se plimbă, patrulează să nu-mi violeze cineva intimitatea când mă fut cu nevastă mea. Aceasta este casa mea, puțin cam părăginită, însă primim ajutor social, 100 de lei pe lună. Acesta sunt eu. Astăzi am uitat să mă bărbieresc pentru că nu mai aveam spumă de ras. Ok, domnule, am înțeles misiunea. să-mi iau cec, trebuie să iau cecul cu bani, Trebuie să mă masturbez la bancă. să le fur banii și să le violez în curpea și să iau niște lapte. Dacă nu găsim lapte, facem noi. Prost. Nu de mult te gândesc să-mi fac statuie. La muie, ți-o dau la muie, că ai ajuns să mă povești acum cu bugașuie. Așa, acum urmează să facem misiunea. Bă, ai dat arma. Ups. Am uitat lopata să o iau să mă bărbieresc. Și pipa, că și așa n-am mai avut ce face. M-am apucat de fumat de la vârsta de 13 ani. De pipă. Se pare că am intrat în casa vecinului la Baging. Îl prinsesem tocmai masturbându-se. Acum să te la ce se uita. Se uită la filme porno cu câini. S-o trag la muie. Acum am luat un electroșoc să ne vretăm puțin coaiele și pula. De fapt, noi încercăm să ne radem părul pubian prin metoda electroșocului. Așa. O să urmeze o pauză muzicală. Nu mișca în fond. Uite cine și-o mai arde acum vagabond te vorbesc, dau gabrăiesc grab. O fupă mota te fac adevărat. Te tranșezi muzamentul la un subsol. Trimit cu măta capul în borcanul cu formol. Și vinul la un an e mai foaie decât tine. De-aia dau la muie, ține-te bine. Nu e, ia, ți-o dau la muie, na, ți-o dau la muie. Nu e, bă, ți-o dau la muie, ți-o dau la muie. Nu e, ia, ți-o dau la muie. Nu e, bă, ți-o dau la muie, ți-o dau la muie. Celul groazei, unde tot se violează și se fut și fumează jointuri.
Intră și tu la birou de violuri. Am revenit la biroul de violuri. Hai să luăm niște lapte. Aici mă, e jos. Aici mă, găsește ăsta. Am venit să luăm niște lăptic, domnule. Bă, grasule, ce te uiți așa și țipi la mine, borâtule? Țigan nenorocit. Tu știai, măi, că eu sunt rasist? Bulangiu, puli. Bă, albule, tu ce deschizi gura așa? Bă, să scuze șeful. Bă, nu mai mergem așa, că zici că ți-o intrat ceva în cur. Oh, baby. Te fac o tură? N-am mașină, dar mergem pe jos. Du-te, mă, nu mai țipa. Generică. Ești prea bătrână pentru mine. Hai, dați, băieți. Să vedem ce ascunde acest ran de bara. Să luăm și niște țigări. Bă, prietenul meu de lângă mine fumează numai țigări de alea de contrabandă. Păi da, mai sunt și altele. Păi pentru tine altele nu mai sunt. Ai greșit pe calea. Bă, a venit patronul să ne bage bățul în cur. Baston, de fapt. El crede că ăla e un dildău, de fapt. Pentru el bastonul e un dildău și dildău e un baston. Ați înțeles ideea. Hai, să încep. Perfect. Stai, bă. Nu ai. Lasă căcarea. Vezi că e în spatele nostru. Ne violează. Mă fugi, mă, de aici, mă, că te violez dacă nu pleci. Poate vine poliția. Nu vine, poliția nu e aici. E pauza. Nu știi că ăștia se fut în cur acum? Acum e ora. Oh, poliția, bă. Puteră. Ascunde pruncii. Ne-au înconjurat. Ne violează, ajutor. Scoate, bă, lopata. Bagă-le-o în gură. Dă-i în gură, dă-i. Dă-i și fugi. Ups. Ne-am blocat. Fute-aia. Mă, futere de nivel aici. Tăi în capul. Mă, patroane, mă, nu-ți mai plătești urma pe care am luat-o de la tine, pentru că ești un bulangiu și mă bați cu bastonul. De asta nu o să mai primești urma. Să-i piscă. Hai da! Atacați! Bă, de asta nu mai moare odată, bă, parcă e prietenul lui Satan. Hai jucăm fotbal cu capetele lor. Bă, mă prind polițaii. N-ai, deloc nu te caută poliția, nu. Nu pe aici, bă, că te caută poliția. Bă, tâmpitule, și tu ce ai zis? Intră, bă, să luăm și noi... S-a stricat calculatorul, nu? Da, mă intră piște să el. luăm benzină. Dacă nu mai avem apă. Nu mai avem apă în zilele de criză. Nu aici, mă. Aici, acolo era. Prieten, du-te. Stai puțin ca să-mi recâștig viața. Da, până nimerești tu. În sfârșit. În stânga. După cutii. Ce e aici? Benzină. Pot să-mi dau foc. Da, lasă-nu. Încă n-am făcut laba. E dimineață. Ba da. Ai zis că ai și o cutiuță. Borcan. Click dreapta când era la pe benzină. Mergea să dai direct. Arde. Uite cum arde. O, cum arde focul. Ascundeți copiii, mă. Cu cine mai ascundem cu armele? Oricum ne caută poliția. Ce pula mea. Eu sunt ăsta, mă. Bă, dar iar am uitat să